În această perioadă să nu întrerupă curele balneare pentru că sunt testați, se respectă distanța între proceduri, se respectă un orar anumit, anumite ore pe care le stabilim, tocmai ca să nu provocăm aglomerare. Pacientul se prezintă la recepție, trece printr-un triaj epidemiologic. După fiecare procedură a pacienților sau după fiecare pacient, cabinetul este dezinfectat. Cabinetul este prevăzut cu 2 uși laterale care asigură o bună ventilație. La cabinet, la fel, când vin, se respectă distanța între bolnavi, deci să vină cu toată încrederea, pentru că toată lumea trebuie să continue pentru afecțiunile pe care le are, pentru a nu se agrava. Au nevoie de recuperare. Nu este numai un tratament curativ, este un tratament și profilactic, să nu se agraveze afecțiunile pe care le au, și de recuperare. Și sunt foarte mulți oameni care vin din 6 în 6 luni sau anual să-și facă de ani de zile. Avem bolnavi care vin să beneficieze de curile de tratament. Deci recomand cu toată încrederea și cu tot optimismul să vină la noi la stațiune.